fost astăzi domnul dar administratorul acestei edituri. Încă o dată mulțumesc pentru prezență. Peti, aș vrea să luăm ceva duhovnicesc pentru fiecare. Iisus a păstrat cu sine cicatricele. Cicatricele au două proprietăți. Nenorociri, boală, suferință, moarte, lipsă, calamități, o mulțime de lucruri rele pe care nu le-am dorit. În acest peisaj...